Gata? Da. Doamnelor și domnilor, bună ziua și bine v-am regăsit. Ne aflăm în Parcul Zăvoi, unde aici, înainte de 96-97, era foarte multă lume. Dar, acum, în 2008, nu mai este nici măcar un tineret. Sunt ei și ceva persoane, dar nu mai e ca înainte. În dreptul acela, unde este ringul de dans acolo, era peste seară, adică la ora aceasta, era full. Adică era plin de oameni și veneau să se distreze. Ce putem face și cum putem atrage oamenii din nou, ne întrebăm de fiecare dată. Acel băiat care este acolo este patronul acelui local, adică această ciupercă. El a crezut în viață că poate își mai readuce din nou acești tineri care veneau în fiecare seară să se distreze și să facă o mare petrecere. Înainte, parcul acesta nu era nici măcar loc. Nu era nici măcar loc să treci pe acel trotuar. Dar acum nu mai este cam pustiu în Parcul Zăvoi. A transmis setul dumneavoastră Mirel de la ProTV, Râmnicu Vâlcea.